Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba pe parcursul acestei luni. Pentru voi va fi o lună extraordinar de interesantă, mai ales când vine vorba despre creativitate, despre iubire, despre proiectele la care lucrați voi, dar și despre relația cu ai voștri copii, dacă sunteți părinți. Pentru că pe data de 2 octombrie se produce eclipsa de soare din balanță sau luna nouă din balanță. Lucruri noi pot lua amploare acum. Vi se poate debloca creativitatea. Este un fel de reconfigurare de traseu când vine vorba despre ceilalți, modalitatea în care noi relaționăm cu oamenii din jurul nostru sau imaginea lor despre noi. În acest caz, relația cu omul pe care tu îl iubești sau cum interacționezi tu în relațiile de iubire, cât de mult suflet pui în proiectele pe care dorești să le întreprinzi sau în relația cu ai tăi copii. Dacă ceva te-a nemulțumit în această zonă anterioară, acum ai ocazia să reconfigurezi. Îți pot veni idei noi despre colaborări noi pe care înainte nu le aveai, pentru că te susține energia momentului să închei parteneriate și să ai parte de oameni care îți sunt asemenție sau cu care tu să rezonezi pe deplin. Această eclipsă se produce în conjuncție cu nodul sud karmic sau cu modalitatea în care noi facem în mod repetitiv anumite lucruri, mai ales când vine vorba despre cele enumerate. Ai ocazia acum să schimbi ceva și să schimbi în bine, să îți îmbunătățești relațiile, sigur că da, pentru că o eclipsă vine cu o nevoie urgentă de a face anumite lucruri sau îți dai seama că nu mai ai timp, te presează o anumită idee, te presează ceva anume să remediezi, să faci lucrurile într-o modalitate diferită, într-o formă sau sub o formă diferită, pentru a putea fi bine și tu și toți ceilalți. Foarte important pentru voi va fi faptul că în această lună Jupiter retrogradează în casa întâi, care vorbește despre eul vostru autentic, despre corpul fizic, despre modalitatea în care sunteți percepuți sau percepeți voi viața. Și pentru că arhetipul vostru are legătură cu comunicarea, intelectul, comerțul, iar Jupiter este cel care ne vorbește despre expansiune, iată cum în această lună puteți ține diete, puteți să reevaluați ceva ce are legătură cu aspectul vostru fizic sau cu modalitatea în care ați văzut voi viața până acum. Vă puteți schimba major percepția despre viață pentru a deveni mai înțelepți. Parcă unele lucruri nu mai contează, alte lucruri devin mai importante. Reevaluăm abordările noastre, reevaluăm relația cu ceilalți, reevaluăm modalitatea în care noi ne comportăm în societate, reevaluăm absolut orice ține de propria noastră credință. Este foarte, foarte important acest aspect și Jupiter va rămâne aici în retrogradare până în anul 2025, timp suficient pentru toate aceste lucruri. De maximă importanță este și reluarea mersului direct al lui Pluto din Capricorn, în zona casei a 8-a. Asta înseamnă pentru voi resurse împărțite cu ceilalți, înseamnă contracte care sunt în desfășurare, înseamnă psihologie, datorii care trebuie achitate, responsabilități pe care le aveți acum de îndeplinit, înseamnă tot soiul de lucruri care țin de regenerare, dar și de karmă, în esență. Așa se face că acum aveți frâul, preluați din nou frâul și controlul asupra vieții voastre, pentru că deja veți fi învățat cum stau lucrurile, banii partenerului, datoriile, toate aceste lucruri vin în atenția voastră în această perioadă pentru a putea fi structurate, mai bine organizate. Vă puteți face planuri de economii, banii celorlalți, puteți câștiga, puteți avea parte de venituri pasive sau puteți pur și simplu să vă transformați această zonă pentru că deveniți cumva o autoritate. Sunteți din nou o autoritate în ochii celorlalți, mai ales pentru că și Jupiter este în retrogradare. Vă puteți recâștiga poziția. Vedeți din anul 2008 încoace ce s-a întâmplat bine pentru voi, pentru că ați avut cumva un rol în societate
foarte important, și ați avut parte de câștiguri de la ceilalți, prin ceilalți. Puteți face o evaluare foarte corectă acum a lucrurilor care au funcționat bine, a lucrurilor care nu au funcționat bine, pentru a trage o concluzie finală și de maximă importanță pentru viața voastră. Mai apoi Mercur își schimbă semnul și intră în Scorpion și atinge zona sănătății, zona colegilor de la locul de muncă, a colectivului de acolo, a mentorilor pe care îi puteți găsi în această viață, animalele de companie, dar și a dușmanilor declarați, a oamenilor pe care voi îi știți că vă pun în mod recurent bețe în roate sau cu care nu aveți o relație foarte armonioasă. Scorpionul fiind semnul profunzimii și al transformării, ceva se schimbă la locul vostru de muncă. Vreți mai multă seriozitate, mai multă implicare și mai multă sinceritate, poate din partea colegilor, sau vreți să se schimbe ceva. Simțiți nevoia să reînviați ceva aici, să transformați ceva aici și lucrurile se pot face. Voi o aveți și pe Venus în Scorpion până pe 17, când veți avea mai multă claritate asupra acestor lucruri. Comunicare, foarte multă comunicare, dar serioasă. Totul se aprofundează în această lună. Deveniți voi poate mai serioși, mai profunzi, sau cumva atrageți niște lucruri care au scopul de a vă face pe voi să vă treziți așa cumva la realitate și să spuneți, aha, acum știu ce am de făcut. Mai apoi va fi atenția mutată pe zona planurilor de viitor, a grupurilor sociale din care faceți parte, ce țeluri aveți voi, dar și a recompensei, a faimei și a prestigiului, pentru că avem luna plină din Berbec pe 17. Berbecul este semnul inițiativei, este un semn cardinal de foc. Tot ceea ce vreau s-ar putea să fie totuși sub acest element al impulsului. Am vrut foarte multe lucruri, repede m-am entuziasmat sau repede mă entuziasmez. Și aceste lucruri pot să iasă la suprafață, pentru că pentru planurile de viitor pe termen mediu și lung avem nevoie de mai mult echilibru, de mai mult pragmatism și poate fi un moment oportun acum în care să vedeți exact cum stau treburile aici, cum vreți voi să fie lucrurile în viața voastră. Intrați în grupuri sociale, vă faceți prieteni, repede vă entuziasmați pentru ca ulterior lucrurile să se transforme și să nu funcționeze neapărat așa cum vă doriți voi. Vă entuziasmează foarte mult niște idei pe care ulterior le abandonați pentru că nu aveți energie să le susțineți. Această lună plină va aduce cumva în prim plan, așa în vedere, lucrurile pe care le puteți face diferit, pentru că energia berbecului sigur că vă ajută să deschideți foarte multe uși, doar că trebuie să susțineți acele lucruri pentru a nu face risipă de energie. Și Venus va intra în Săgetător, în zona relațiilor, unde veți dori mai multă comunicare, să ieșiți din casă, vă face mai atrăgători, mai exuberanți, veți comunica mai ușor cu ai voștri clienți, parteneri de afaceri, cu partenerul de viață, cumva veți găsi înțelepciune și tâlc în această poveste, veți vedea problema din toate unghiurile, poate ușor analitic, dar poate veți dori să și duceți cumva relația la un alt nivel. Și sigur că pe măsură ce trece timpul, vom ajunge și la partea în care soarele și începe tranzitul prin Scorpion în casa a 6-a și nou atenția va fi alocată locului de muncă, unde cu siguranță vor apărea niște schimbări, ceva se transformă și scopul acestei transformări este evoluția voastră, sigur că da. Este o lună în care puteți ține diete, este o lună în care puteți să vă reconfigurați practic planurile de viitor și planurile de viață, pentru că puteți acum începe ceva la care înainte nu aveați acces sau vă vin niște idei pe care înainte nici nu le-ați visat. Să vedem mai departe cu ce mesaje vine energia lunii octombrie. Se clarifică ceva, este o lună foarte intensă în care va fi nevoie de prezența noastră în viața noastră pentru a putea lua deciziile cele potrivite pentru noi. Este o lună în care se sudează relațiile și în care cumva oamenii pot ajunge la un consens, pot ajunge să vibreze la fel, să se regăsească în aceeași credință despre viață. Și aici avem
ideea despre cât de unic și de special ești. Numărul 5 și numărul 2. Unicitatea ta te va ajuta să îți ridici stima de sine. Este o lună în care poți conștientiza sau poți înțelege că tu ești unic și asta te poate ajuta pe tine la nivel de stimă de sine și te poate ajuta să-ți reconfigurezi și planul financiar și modalitatea în care câștigi bani, dar și modalitatea în care tu pui preț pe niște lucruri. Cumva îți schimbi părerea, devii mai înțelept și începi să prețuiești niște lucruri pe care înainte nu le prețuiai, pentru că pe măsură ce te maturizezi, pe măsură ce trece timpul, sigur că toți ne maturizăm așa cu voia noastră sau fără voia noastră, dar voi înțelegeți mai mult ca oricând tâlcul vieții, cât de importantă este poate familia, cât de importanți vă sunt copiii. Mesaj de iertare și aici avem numărul 40. Ai curaj să o iei de la început, să faci pace cu un fel de a fi, cu niște oameni care ți-au greșit. Cumva din acea pace și din acea iertare tu devii mai înțelept și ai numai de câștigat. Și sigur că vei vedea cum una câte una se deblochează oportunitățile pe care înainte le aveai, dar nu puteai avansa într-o anumită direcție sau apar așa șanse peste șanse. Și să reabordezi, să reconfigurezi planul de viață și traseul de viață. Și uite, aici avem numărul 25 și aici este 52, deci în oglindă. A venit cumva timpul să îți dai ție mai multă crezare, să te calibrezi mai mult în funcție și de părerea celorlalți despre tine, pentru că sigur că noi ne definim foarte mult după gura lumii, deși nu ar trebui să luăm în calcul aceste lucruri. De foarte multe ori, oamenii din jurul nostru au și o părere obiectivă la care noi nu avem acces fiind subiectivi. Poate fi o lună în care să întâlnești un mentor, cineva să îți spună cu foarte multă sinceritate, mai ales atunci când se petrece luna nouă sau eclipsa, anumite detalii care pe tine să te ajute. Este un fel de feedback constructiv de care poți avea parte. Este o lună a ta cu tine în care te reconfigurezi. Îți vin niște idei despre sănătate, despre nutriție, despre cum să-ți fie mai bine, cum să fii mai organizat și mai eficient. Avem 10 de cupe, 4 de monede, 8 de bâte și 2 de spade. Ai o teamă când vine vorba despre familia ta. Sau pur și simplu gândurile tale, modul în care tu acționezi este legat de bucuria vieții, de familia ta, de modul în care vezi tu relațiile. Poți întâlni pe cineva nou în mod evident dacă ești persoană singură, atât că trebuie să-ți înfrângi fricile, pentru că există aici multă confuzie, când ești prea rațional, când ești prea emotiv și ideal ar fi să stai într-o poziție de echilibru pentru a putea avea parte de ceea ce îți dorești. Mai apoi, familia ta îți este alături, cumva te bazezi, forța aceasta a energiei vieții, tu ți-o iei din familie, ți-o iei atunci când lucrurile ție îți merg bine acasă, când ai parte de armonie în zona aceasta domestică și a familiei, tu te încarci cu energie și poți face lucruri foarte bune și în exteriorul casei. Dacă ești într-o relație de cuplu, te lămurești într-o anume privință, se pot purta niște discuții foarte înțelepte care sunt revelatoare atât pentru tine cât și pentru partenerul tău de viață. La nivel de plan financiar, ai o bucurie, ți se deblochează niște lucruri. Ai stat în tensiune foarte mult timp, dar acum se lămuresc niște lucruri sau îți pot veni niște idei despre cum să deblochezi niște situații care te frământă constant lună de lună. Apoi în zona sănătății. Pentru a fi sănătos, tu trebuie să nu ai mintea ocupată de gânduri inutile, să nu risipești energia în zadar. S-ar putea să te ocupi de niște lucruri sau să pierzi din vedere anumite lucruri importante care sigur că te slăbesc energetic. Tu ca și arhetip ai tendința să te uiți către exterior, să comunici, să vorbești cu oameni, dar s-ar putea să realizezi în această lună cât de obositor este și cât de multă energie aloci în discuții care nu ți aduc nimic bun, nu te ajută să evoluezi, ba din contră
te îndepărtezi de fapt de la ceea ce contează cu adevărat în această viață. Poate fi întâlnirea partenerului perfect pentru tine, poate fi vorba despre o relație mai bună cu ai tăi copii, poate fi vorba despre eliminarea unui stres din viața ta. Vezi, aici este casa a 6-a a sănătății, pe unde tu vei avea tranzite atât pe Mercur, este și Venus în Scorpion aici până pe 17 și va intra și Soarele. Cumva pui prea mult suflet sau prea mult preț pe tot ceea ce se întâmplă la locul de muncă, în timp ce s-ar putea să ignori viața personală. Iar aceste lucruri pe termen lung nu-ți vor face bine. Sigur că viața profesională este foarte importantă, pentru că avem și numărul 10, statutul social, dar una peste alta, locul de muncă este doar un loc de muncă, în timp ce viața ta este viața ta. Să nu te mai identifici cu locul tău de muncă, cu numele și renumele, faima și prestigiul pe care îl ai acolo, pentru că pe termen lung s-ar putea să îți dai seama că ai greșit sau că ai investit timp și energie în lucruri care nu au avut atât de multă importanță precum ai crezut anterior. La nivel de sănătate, uite, trebuie să te îndepărtezi de niște obiceiuri care te obosesc. Ai nevoie de mai multă activitate fizică, pot fi aici provocări cu sistemul nervos, să fii foarte lipsit de răbdare, să răbufnești foarte repede atunci când ai o situație critică sau tensionată în viața ta și ți se spune să te calmezi, să cugeți foarte bine înainte, pentru că s-ar putea prin contracte, prin parteneriate, ceilalți să îți spună cumva adevărul, un adevăr care poate îți displace. Dar nu, uite că ție acele cuvinte îți vor răsuna în minte ca un ecou și vor fi practic ca o mană cerească, îți vor oferi ție vizibilitate, clar viziune, pentru a putea intra în armonie, pentru a putea să te aduni bucată cu bucată de pe unde ți-ai lăsat energia, astfel încât să fii mai puternic, să ai determinare și voință să faci lucruri noi. Sunt și niște studii aici sau o călătorie pe care vrei să o faci, dar este vorba și despre credința ta de viață. Vouă s-ar putea în această lună să vă fie cumva zguduită credința de viață, s-ar putea pe de o parte să fii nevoit să lași în urmă ceva ce ți este foarte drag, pentru că a venit vremea să te cunoști mai bine sau a venit vremea să fii singur, pe de o parte, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie nevoia să vă regăsiți puțin, pentru că v-ați îndepărtat de la ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Puteți întâlni un mentor care vă ajută, vă restaurează încrederea în voi și vă arată cumva posibilități și oportunități pe care voi nu le puteați vedea, nu le puteați găsi, pentru că toți suntem subiectivi. Un eveniment la care puteți ajunge, care vă ajută să vă clarificați o anume idee, o anume strategie de viață pe care voi o aveți, este fericire. Cu sănătatea să aveți grijă, așa cum am spus, pentru că s-ar putea să o fi ignorat-o din cauza că ați fost foarte ocupați. Voi aveți o casă a 10-a destul de puternică cu pești acolo, în sensul că Saturn și Neptun sunt în retrogradare acum și s-ar putea să fie o redefinire a stilului de viață, a modului de viață, a funcției pe care o aveți și cumva să apară în discuție aceste lucruri. Mai poate fi vorba și despre faptul că îl aveți pe Marte în Rac în casa a doua, iar Marte este acțiune și Racul cumva te trage înapoi, lucrurile să nu vă fi mers bine o perioadă de timp și acest lucru să vă fi încărcat așa și emoțional, să fi avut voi parte de stres de o perioadă încoace, doar că de acum înainte veți vedea că Marte va fi susținut aici, sigur că va fi implicat în această eclipsă unde vă veți da seama ce puteți face și ce nu pentru a nu mai căra după voi lucruri inutile. Este foarte, foarte revelatoare această lună pentru voi, o lună de revelații, chiar o lună de revelații în care puteți să vă dați seama ce iubiți, ce vreți, ce vă face plăcere și ce nu. Să vedem în zona planului financiar. Comerț, foarte multe parteneriate, foarte multe discuții și colaborări noi pot fi aici în discuție pentru voi.
în prim plan și schimbări. Schimbări la locul de muncă, poate fi și o schimbare de profesie, poate fi și o schimbare de loc de muncă, dar este nevoie și de studiu aici, de aprofundarea unor lucruri. Sunt niște cursuri, ceva anume care vă ajută, sigur că da, în viitorul apropiat. Îndrăgostiții. A venit vremea să lăsați în spate o relație care nu funcționează sau relațiile care nu sunt echitabile, unde oamenii nu dau la fel de mult ca și voi, sau voi să vă treziți la realitate în cazul în care cineva vă reproșează că nu sunteți implicați în egală măsură în ceva anume, prin asumarea responsabilității, pur și simplu, și aveți steaua. O schimbare. Poate fi o schimbare de direcție când vine vorba, exact cum am spus, despre planurile de viitor. O reconfigurare de traseu și o reconfigurare de mod de abordare. Modul în care priviți voi viața se poate acum clarifica. Vă luminați într-o anumită privință și veți vedea că nu vor mai fi lucrurile atât de dislocate, nu veți mai fi prinși în atât de multă confuzie de îndată ce se face lumină. Voi, pe parcursul acestei luni, veți căuta lumina și potențialul să o găsiți este unul foarte mare. Cu cât sunteți mai sinceri cu voi înșivă, cu atât mai ușor vă va fi să vă îndepliniți dorințele, pentru că potențialul să ajungeți la bucurie maximă este prezent pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. Cineva care te ajută să ieși dintr-o situație complicată de viață, un mentor. Este aici ideea de profesor, profesoratul, să devii tu un maestru pentru ceilalți, să impui respect în anumite privințe, nebunul. O iei de la început, ție-ți apar niște oportunități fabuloase, trebuie doar să te specializezi în ceva anume sau să fii foarte serios pe parcursul acestei luni. O surpriză majoră care te bucură. Aici avem numărul 127, poate este important pentru voi, luna iulie, luna decembrie, numărul 12, numărul 7. O nouă direcție, uite, sănătate, atenție la sănătate, trebuie să aveți un stil de viață mai sănătos. Să identificați lucrurile pe care le faceți în dezavantajul vostru, pentru că sunteți loiali unor cauze de multe ori pierdute. Să fiți atenți la aceste lucruri sau să fiți atenți la oamenii din jurul vostru pe care voi îi considerați prieteni. Niște analize pe care le puteți face aici sau se face lumină. În sfârșit, aflați ceva, descoperiți ceva, deslușiți un mister. La nivel de plan financiar, lucrurile se pot îmbunătăți. Noi planuri de afaceri, noi planuri de viitor. Adu-ți aminte de momentele bune din viața ta înainte de a lua o decizie majoră și drastică, mai ales în relațiile de iubire, dar și când vine vorba despre copiii voștri. Din nou, sănătatea și faptul că treceți cu vederea, nici nu luați în calcul, parcă nici nu există zona aceasta pentru voi. Nu sunteți atenți la corpul vostru fizic. Sunteți prea ocupați cu alte lucruri. O bucurie, sărbătoriți ceva în această lună, uite, o șansă. Sunteți apreciați, sunteți foarte vizibili. Sunteți pe o scenă, sunteți aplaudați, voi aveți parte de popularitate sau redeveniți populari, redevine important pentru voi ceva, poate reveni cineva din trecut, uite eclipsa, sau poate fi, în sfârșit, pun mâna pe această piatră prețioasă, găsesc tezaurul, găsesc cufărul cu valori, relațiile voastre se pot redefini, numărul 7 din nou. Atingeți un potențial major aici sau unora dintre voi vi se spune aici este pragul de sus, dacă vrei ceva mai bun trebuie să reconfigurezi traseul, să o iei în altă direcție. Inițialele sunt G, I, D și X. Ghid, te poți sfătui cu cineva pentru niște treburi foarte importante. Alții dintre voi faceți niște săpături sau ar trebui să
Fiți analitici, să fiți foarte spirituali și foarte profunzi, poate veți fi mai profunzi ca de obicei în această lună și vă veți lumina, veți avea mai multă claritate asupra unor lucruri de maxim interes pentru voi, temerile voastre, să vă înțelegeți fricile pentru a le putea îndepărta, de ce vă este teamă de viitor, pentru că intenții, planuri aveți, doar că atunci când vine vorba despre concretizare s-ar putea să se mai piardă pe drum, sau să nu aveți suficientă energie să le puneți în practică. Cineva vă spune ceva foarte important, bateți palma, încheiați o colaborare, poate fi și permanent, în sensul că nu mai continuați o colaborare, pot fi și încheiați colaborări noi, începând cu această lună, și este și o răscruce de drumuri în care voi veți avea ceva de spus. Se petrece un eveniment care vă dă de gândit și care necesită atenția voastră pentru viitorul vostru. Este important pentru ceea ce urmează. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună minunată și să ne reauzim cu bine. Pa, pa!